cum rânduiește Dumnezeu așa rânduie. De aceea, fiind la acest moment greu din viața familiei voastre, noi preoții vă transmitem gândul bisericii care îndeamnă pe cei ce rămân să-i pomenească pe cei ce au plecat, pe cei morți. Pentru că pomenirea este rugăciune. După aceea, tot biserica ne învață să fim credincioși, că sunt în credință, Dumnezeu ne binecuvintează și ne răspătește faptele noastre bune. Dacă ne căim pentru păcatele noastre, Dumnezeu ne iubește, ne iartă și ne rânduiește împărăția cea veșnică. Una din bucuriile pe care le-ar avea Răposata, care, așa cum am spus, că are peste 50 de nepoți, este ca voi, cei rămași în urmă, copii și nepoți, să vă purtați frumos, să fiți de cinste și să nu uitați nici pe soțul ei, Gheorghe Ferman, nici pe ea, și atunci când vă rugați și aprindeți o lumânare, să-i pomeniți și pe ei, să spuneți Dumnezeu să ierte, să-i odihnească. Amin. Dumnezeu să ierte. Dumnezeu să ierte. Veniți să ridicați mâna într-o fericită Dumnezeu să o ierte. Și mai am un cuvânt de spus despre Augustina, care eu i-am reproșat într-un timp că n-a făcut tot posibil ca să duc pe Copolina la școală. Și așa, din discuția care am avut cu ea, vă spun tuturor. Faceți tot posibil și dați-vă copiii la școală, dragi. Da? Un nume, gândul lui Augustina. Când am vorbit cu ea, da, părinții să facă. Nu. Da. Va fi mai bine pentru toată lumea. Dumnezeu să o ierte, să o odihnească. Sabi, Stărdea. Mâine pot. Și din podolată și la Asta nu. Dar ce tu ești cu apele ăla? Nu legați și care legați? Ce vară cu locul? Ce este totul? Ce vază pe Duijanul pre? Mă ajută unul, măi. Ce a trat în Duijanul pre? Stadi, hai-te-n bulă. Nada. Ce bașu? Ce te uși? Eu știu de cum. Nu te mai știu, mă, da? Mai mă ne cum. Ia tu bine că te vezi. Da, mă, te lua, hai. Te mașcat.
Nu, da, nu. Nu, zice nu, de nu. Să cântă pentru Andrustina, fraților, pentru ultimul drum, care nu mai vine niciodată, fraților, pentru copiii. Ia-o spune. De la biserică am plecat, cu foc îmi plânge poligraf, strigă Nixon cu disperare, pleacă măicuța, măi Doamne. Au rămas copiii mei, fără mama lângă ei, și-o să plângă pe la poartă, să strige la mine, mama. Unde pleci, unde ne lași, ne lași cu lacrimi pe obraz. Unde pleci, măicuța noastră, ne-ai crescut și ne-ai dat o viață, și cu cine supărat că măicuța l-a lăsat, că eu am stat lângă ea, i-am văzut amâne moartea mea. Cât m-a luat, cât m-a luat vederea, aducea la mama mea. De-aia plâng, de-aia, Doamne, mereu plâng. La cine mama mai duc? Deja scapotadora, te care zilescă spato, că nu am nesmăldroma, și bisram lăsai viața mea. De la renă mândră maica, alează-mă în puterea, rovelor și-a mulțunat, că tu cale soilor.
Atențiune! De la Cuci! Pentru cea mai scumpă mama din lume! Pentru tăicuțul lui! Care nu o să-l uite niciodată, frățioară! Și pentru toți morții Dumnezeu să-i odihnească! Să-ta Cuci! Și-a star cam o dată Cărlescă mai călesc patou Corodelo sânărăma Ia sălescă coilor Rovele de la Rovele de Cuci, cu Poligrad, cu Nixon. Din apoi în tot. Din acălă curcolo, din anacălă găghezoro, ca și-a vezi că mormântăvă, ca-i să chiromea. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Când ne rugăm pentru odihna sufletului adormitei la Dumnezeu Augustina, pentru ca să-i se ierte greșeala cea de voi și cea fără de voi. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Domnul Dumnezeu nostru ți-a șezut pe Tiem de drept să odihnesc în mila de Dumnezeu împărăția cerurilor și iertarea păcatelor ei. De la Hristos împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să-i cerem, Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluiește! Miluiește mierea și viața și odihna sufletului adormitei, Doamne Dumnezeu, Augustina, Hristos Dumnezeul nostru și Sfântul Dumnezeu, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeu să o ierte! Din partea lui Coricică, fraților, pentru tăicuțul și frații lui, și pentru Angrostina și pentru ferma Dumnezeu să-i odihnească. Pentru socrul lui, Dumnezeu să-i odihnească. Când mă apucă gâtul tău, și mi-ținut de bocă, și trec vorbitele la rând, mă opresc la mama plângând. Mă opresc la mama mea. Răbătoare inima, într-un colț de cimitir s-aude un plas de copil, măi, Doamne.
de gropare un minut, fără mama ca s-o sărut. Nu da pământ peste ea, că poate o învia măicuța mea. Nu te uit toată viața, că-și copilul fără mama are inima secată în lume. Am un amar și un chin, s-apropie de cimitir, deschide-te cimitire, că intră măicuța-n tine. Și nu intră să florească, intră ci să putească. Uite mama, cum se duce într-un mormânt și un cruce. Da, i-am și mie de ascultare. Ia să auzim vorbele astea, fraților. De la Nixon pentru băicuța lui, pentru tăicuțul lui, pentru băiatul lui, că Dumnezeu să-l odihnească, și pentru vorul lui Mioate, care nu va uita niciodată, frăților. Ce palmă, Doamne, ne-ai dat, ce palmă, Doamne, ne-ai dat, fătuți ne-ai idoliat, ne-ai idoliat pe frați, părinți, copii, nepoții, Doamne. De la Nixon pentru cea mai scumpă mamă din lume, pentru tăicuțul lui, pentru băiatul lui Nica, pentru Lioante și pentru Kennedy, Dumnezeu să-i odihnească, și pentru toți morții, fraților.
Oh,